despre atelierele pentru relaxare. Ar fi potrivite pentru cosmeticieni sau sunt doar pentru copii? Nu, pentru atelierele pentru relaxare, atelier design, sunt potrivite oricărei vârste și oricărui iubitor de flori și de frumos. Ce mai spuneți-mi, că mă interesează și pe mine. Ce presupun atelierele? Presupun să veniți pur și simplu la atelier, unde veți cunoaște în primul rând alți iubitori de frumos, deci există o comunitate deja creată și acolo veți primi o serie de flori, foarte multe flori de fiecare dată și cu ajutorul lor și sub îndrumarea mea veți crea ceva unic, propriile mânuțe, un aranjament floral cu o temă dată pe care la sfârșit plecați acasă. Mulțumesc frumos!